Ziua Mondială a Fericirii, 20 martie. Dar știi care este povestea din spatele acestei zile mondiale a fericirii? Povestea începe într-o mică țară din zona estică a Himalaiei, Bhutan. În anii 70, sultanul Bhutanului a spus ceva foarte îndrăzneț. Fericirea națională brută este mai importantă decât produsul intern brut. Când țările se competiționau pentru creștere economică, Bhutanul a decis să prioritizeze bunăstarea, fericirea cetățenilor săi. În 2008 a devenit o democrație și a pus asta în Constituție, a pus ca prioritate bunăstarea cetățenilor săi, așa cum a pus și protejarea pădurilor. De la ei s-a inspirat Organizația Națiunilor Unite și în 2012 a declarat această zi de 20 martie, Zi Internațională a Fericirii. Fericirea n-ar trebui condiționată de circumstanțe, ar trebui să fie o stare de pace interioară, o stare de bine în interiorul nostru. Și uite, îți propun 3 practici facile pe care să le adopți în viața ta ca să-ți crești puțin nivelul de fericire. Pentru că dacă noi nu putem influența, de exemplu, politicile guvernamentale, putem categoric influența viața noastră prin deciziile pe care le luăm. Una dintre ele ar fi recunoștința. Poate că ai auzit mult vorbindu-se despre recunoștință, dar tocmai pentru că funcționează. Recunoștința este ceva care poate foarte rapid să genereze și fericire. Și nu trebuie să fie legată de ceva măreț. Poate să fie legată de ceva banal. Și te-aș invita să reflectezi puțin asupra 3 circumstanțe, evenimente din cursul unei zile, asta la sfârșitul zilei, la culcare, și să simți recunoștință pentru ele. Pot fi, cum spuneam, lucruri banale, de la faptul că ai avut o zi cu rezultate bune la muncă, poate ți-a reușit bine o mâncare sau poate pentru apa caldă curentă pe care o ai. Și dacă faci asta cu regularitate, categoric vei simți ceva schimbări. O altă practică ar fi conexiunea. Suntem ființe sociale și suntem făcute a interacționa între noi. Gândește-te la o persoană cunoscută, dar pe care n-ai mai contactat-o, cu care n-ai mai vorbit de mult. Puneți în intenție ca în zilele următoare să-i dai un semn, un mesaj, dacă nu chiar un apel telefonic. Vei face o bucurie și acelei persoane și ție, pentru că sufletul tău se va bucura. Și nu în cele din urmă, generozitatea. Avem o pornire firească către a dărui celorlalți, pe care câteodată poate ne-am inhibat-o, dar a face lucrurile astea, a avea deschidere, un mic gest de bunătate, de generozitate față de cei din jurul nostru, care poate nu ne costă nimic, este ceva care ne va face bine nu numai nouă, ci și celorlalți. Uite, de exemplu, chiar să ții ușa deschisă la intrarea într-o clădire. Ai în vedere aceste mici 3 practici, recunoștința, conexiunea și generozitatea, și observă apoi cum este schimbată viața ta, cum îți afectează ceea ce simți și cum percepi lucrurile. Pentru că noi suntem evolutiv programați să vedem în general lucrurile negative, lucrurile rele. Dar făcând conștient, alegând să facem aceste lucruri pozitive, cumva ne vom trăinui creierul să vadă și tot ce este bine în jurul nostru și pozitiv. Și dacă simți ceva schimbări, poți lăsa și un comentariu. Până atunci îți doresc multe zile cu multă fericire.